Partea a doua. Odaia în care mă găseam era încăpătoare și înaltă. Ferestrele erau alungite, înguste, ascuțite și la așa o distanță de podea întunecată din stejar că nu puteai ajunge la ele. Licăriri plăpânde de lumină purpurie își făcură loc prin geamurile acoperite cu zăbrele și serveau pentru a face obiectele proeminente din jur ușor de recunoscut. Ochiul privitorului se silea zadarnic însă a surprinde colțurile îndepărtate ale încăperii, ori poate ungherele ascunse ale tavanului împodobit și arcuit. Pe pereți atârnau țesături de culoare închisă. Mobilierul era abundent, lipsit de confort, demodat și uzat. Nenumărate cărți și instrumente muzicale zăceau împrăștiate prin cameră, fără a izbuti însă să atribuie vitalitate decorului. Mă simțeam respirând un aer al întristării, o atmosferă de profundă, severă și deznădăjduită melancolie plana deasupra noastră, impregnându-se în întreaga locuință. În momentul intrării mele, Asher se sculă de pe un divan pe care stătuse întins și mă întâmpină cu o exuberanță ce părea la o primă impresie să izvorască dintr-o cordialitate exagerată, dintr-o sforțare nefirească a omului monden plictisit. Dar o căutătură aruncată asupra chipului său mă încredință de sinceritatea lui desăvârșită. Luară în bloc și, pentru câteva clipe, vreme în care nu a spus nimic, îmi fixai privirea asupra ei cu un sentiment amestecat de compătimire și groază. Neîndoios, niciodată un om nu se schimbase într-atât de teribil și într-un timp așa de scurt, precum Roderick Usher. Cu greutate mă lăsai convins a recunoaște identitatea făpturii livide din fața-mi drept tovarășul meu din fragedă copilărie. Și totuși, caracteristicile feței lui au fost dintotdeauna neasemănătoare. Paloarea aproape cadaverică a feței, ochiul mărit, străveziu și strălucitor, mai presus de orice ce asemuire, buzele subțiri și palide, dar foarte frumos arcuite, nasul grațios de tip ebraic, înzestrat însă cu o lărgime nefirească a nărilor, bărbia minunat modelată, dar care confirma prin lipsa ei de proeminență o absență a vigorii morale, părul de o moliciune și o subțirime care o depășea pe cea a pânzei de păianjen. Toate aceste trăsături, la oaltă cu lărgimea neregulată a frunții, alcătuiau o figură cu desăvârșire greu de uitat. Iar acum, simpla amplificare a aspectelor dominante ale liniilor feței, precum și a expresiei lui obișnuite, iscara așa o schimbare că mă îndoi de identitatea interlocutorului meu. În momentul de față, paloarea fantomatică a pielii, precum și sclipirea supranaturală a ochilor, mă făcură mai înainte de toate să tresar și aproape mă înfiorară. Părul lui mătăsos i se îngădui de asemenea să crească nestingherit și cum în subțirimea lui despletită plutea mai degrabă decât să pice pe lângă față, nu putui, în ciuda strădaniei mele, să leg silueta lui maură de vreun gând a ceva omenesc. Am fost lovit de o incoerență, o contradicție în ținuta prietenului meu, pentru a descoperi mai apoi că acestea își aveau rădăcinile în zbaterile mele nevolnice și zadarnice de a birui o febrilitate firească, o frământare nervoasă exagerată. Pe drept cuvânt, fusesem pregătit pentru asta nu doar din scrisoarea lui, ci și din reminiscențe ale unor trăsături băiețești, precum și din deducțiile derivate din strania lui constituție ori din firea lui. În gesturile sale se arăta rând pe rând vioi și abătut. Glasul lui se modifica brusc de la o șovoială timidă atunci când vigoarea părea să fi rămas suspendată la un soi de concizie impetuoasă ori la acea pronunție tăioasă apăsătoare, domoală și seacă, sau poate la rostirea guturală, greoaie, chipzuită și mlădiată, ce poate fi observată la băutori împătimiți, ori poate la consumatorul înrăit de opiu, în timpul exaltării lui celei mai vii. El îmi vorbi în acest fel de motivul vizitei mele, de dorința sinceră de a mă revedea, precum și de alinarea ce înnădăjduia că am să-i ofer. Îmi zugrăvi în detaliu ceea ce-și închipuia a fi natura suferinței sale. Era, după spusele lui, un rău organic, un rău de neam, unul căruia nu spera să-i găsească vreun leac. O simplă suferință nervoasă, adăugă el în grabă, de care va scăpa neîntârziat fără doar și poate. O suferință care se manifesta printr-o mare de simțiri nefirești, dintre care unele, așa cum le-a descris el în amănunt,
aveau să-mi stârnească interesul și să mă tulbure, dar termenii folosiți, precum și maniera relatării, aveau și ele greutatea lor. El era chinuit de o ascuțime bolnăvicioasă a simțurilor, doar alimente dintre cele mai serbede îi păreau suportabile. Veșmintele pe care le purta trebuiau confecționate din țesături anume, mireasma florilor îl înnăbușea, lumina cea mai slabă era un supliciu pentru ochii săi și numai acele sunete stranii, ori poate cele provenite de la instrumentele muzicale cu coarde, erau singurele care nu insuflau spaima. L-am aflat robul smerit al unui soi de frică nefirească. Am să pierd, rosti el. Îmi e sortit a sfârși în asta nebunie jalnică. În acest mod și nu în altul voi dispărea. Mă îngrozesc cele ce vor veni, nu prin ele însele, ci prin urmarea lor. Mă înfior la gândul celui mai neînsemnat fapt capabil să stârnească această frământare insuportabilă a ființei. Sigur, nu am nicio respingere față de primejdii, exceptând numai forma lor pură, aceea groazei. În această stare jalnică de marazm, simt că va veni mai devreme sau mai târziu vremea când voi abandona rațiunea și viața într-o zbatere cu nemiloasa fantasmă numită frică. Mai mult decât atât, am descoperit în răstimpuri, printre insinuări frânte și echivoce, un alt detaliu aparte al stării lui mintale. El se găsea încătușat de irevocabile credințe magice privind casa în care locuia, de unde și reținerea lui îndelungată de a se aventura în afara reședinței sale. Credințe magice privind o înrăurire, a cărei așa zisă tărie era împărtășită în cuvinte prea obscure pentru a fi reafirmate aici. O înrăurire pe care anume curiozități în forma și cuprinsul acestui conac al familiei le aveau asupra minții lui, ca urmare a unei suferințe îndelungate. O influență pe care aspectul zidurilor cenușii și al turnurilor, al întunecatului iezer în care toate se oglindeau, o pricinuia asupra stării lui sufletești. El mărturisi cu o oarecare ezitare că mare parte a neobișnuitei lui mâhniri își avea izvorul în ceva cu mult mai firesc și tangibil, în grava și îndelungata maladie, în iminenta prăpădire a mult iubitei lui surori, singura lui companie, în scurgerea amară a anilor și ultima lui rudă în viață. Stingerea ei, zise el cu așa amărăciune că nu putui să mi-o scot din minte, îl va lăsa pe el deznădăjduitul și plăpândul, cel din urmă descendent al străvechiului neam Asher. Pe când vorbea Lady Madeline, căci acesta îi era numele, traversă un ungher îndepărtat al odăii și dispăru nepăsătoare la prezența mea. Am privit-o cu o neînchipuită uimire, amestecată cu teamă, sentiment pe care nu îl putui însă pricepe. O stare de nedumerire mă împovără, pe măsură ce ochii mei îi urmăreau pașii care se îndepărtau. Iar atunci când ușa s-a închis în urma ei, privirea mea căută involuntar și lacom chipul fratelui, dar el își îngropă chipul în mâini, iar eu putui zări cum o paloare nefirească îi învălui degetele descărnate, printre care se prelingeau lacrimi pline de patimă. Boala de care suferea Lady Madeline zădărnici vreme îndelungată priceperea medicilor ei. O neschimbătoare apatie, o treptată prăpădire a sinelui, precum și repetatele accese pasagere de natură cataleptică, însumau neobișnuitul diagnostic. Până în acel moment, ea înfruntă cu tărie forța asupritoare a maladiei ei și refuză să cadă la pat. Dar chiar în seara sosirii mele la conac, se prăbuși sub forța nimicitoare a torționarului ei, după cum îmi încredință în acea noapte fratele său, cu o negrăită frământare. Și învățai atunci că privirea aceea fugară pe care izbuti să-i o arunc va fi așadar și cea din urmă, căci aveam să nu o mai revăd pe Lady Madeline, cel puțin nu cât mai era încă în viață.